Ce face? Morena, face caca. Aia de la tați. Ba? Cine-i mami? Cine-i mami? Hai, gata, e Să ne scoți mai frumos decât suntem, că dacă ne scoți mai urât... Ce mai frumos? Uite ce faci. Ce simpatică. She
Asta mi era moala, unde n-aș merge odată. Asta mi era, așa că vreau